sus răsare, steaua sus răsare ca o taină mare, ca o taină mare. Steaua strălucește, steaua strălucește și lumii vestește, și lumii vestește că astăzi curata, că astăzi curata prea nevinovata, prea nevinovata, Fecioara Maria, Fecioara Maria naște pe Mesia, naște pe Mesia. Magii cum zăriră, magii cum zăriră, steaua și porniră, steaua și porniră, mergând după rază, mergând după rază, pe Hristos să-L vază, pe Hristos să-L vază. Și dacă porniră, și dacă porniră, îndată-L găsiră, îndată-L găsiră. La dânsul intrară, la dânsul intrară și se închinară, și se închinară cu daruri gătite, cu daruri gătite lui Hristos menite, lui Hristos menite, având fiecare, având fiecare bucurie mare, bucurie mare, care să fie și aici să fie, de la tinerețe, de la tinerețe până la bătrânețe, până la bătrânețe, de la